În unul dintre cele mai reci locuri de pe pământ, adânc în inima polului nord, în mijlocul câmpiilor de gheață, printre zăpezi adânci și tăcute, se află casa celui mai bun și mai cald om care a trăit vreodată și cel mai bun prieten al tuturor copiilor. Așadar, pune-ți dorințele în gând și lasă-te purta de magia serii, căci Moș Crăciun are multe surprize pregătite pentru tine. Oh, dar pe cine avem noi aici? Jessica și Nicolas. Îmi pare bine să vă cunosc și bine ați venit în casa mea. Ați sosit exact la timp, deoarece îmi pregăteam traseul pentru cea mai importantă seară a anului, iar acest glob magic mă ajută să știu adresa fiecărui copil din întreaga lume, iar el îmi spune că voi trăiți în România și că abia așteptați să vă vizitez. Dar dacă tot sunteți aici, mai bine ne uităm la cartea pe care o am despre voi. Ia să vedem ce avem noi aici. Măi, se pare că sunteți chiar voi, Jessica și Nicolas. Din ce văd, sunteți niște copii care au crescut atât de frumos. Ce repede mai zboară timpul. Iar eu, moșul, sper că nu v-ați ținut de răutăți anul acesta. Oh, după cum ați văzut, pachetul pe care îl așteptam cu nerăbdare a ajuns. Jessica și Nicolas. Deoarece am știut că mă veți vizita, elfii mi-au lăsat un mic cadou pentru voi. Înăuntrul acestui cufăr magic. Asta da surpriză. Acesta nu este un simplu glob, ci un glob plin de magie. Nu-i așa că este foarte frumos? Dar mai bine să-l punem lângă celelalte. Azorel, ai auzit și tu? Oare nu cumva vreunul din elfi s-a micșorat datorită prafului magic de stele și acum se ascunde? Voi unde credeți că e? În spatele copacului sau al casei? Aici erai, dragul meu. Se pare că îți place să te ții de șoții. Dar ce faci tu acolo? Ce frumos! Se pare că vrea să decoreze globul magic. Singura problemă este că nu ninge în glob, însă pot să rezolv imediat. Această priveliște mi încălzește inima, iar elfii mi-au șoptit cum că ar ști cam ce v-ați dori să primiți cadou de acest Crăciun. Pot vedea că abia așteptați să-l primiți, însă mai aveți doar puțină răbdare. Acum spuneți-mi, considerați că ați fost destui de cuminți, că ați învățat bine la școală și că v-ați străduit destul încât să ascultați de părinții voștri? Eu sper că da, dar vom afla foarte curând acest lucru. Unul dintre elfii mei va elibera o cometă în aer, iar dacă sunteți pe lista copiilor cu minți, toate luminile de la Polul Nord vor străluci pe cer. Wow! Felicitări! Se pare că sunteți niște copii foarte cu minți, dar sincer să fiu, nu am avut nicio îndoială. Sunt foarte mândru de voi, dar acum este timpul să ne luăm la revedere, dar nu vă temeți, căci ne vom revedea în curând. Crăciun fericit vouă și familiei voastre minunate!